Salut, dragi prieteni, sunt Claudiu Truță, ne aflăm la nevertebrate.ro alături de Alin Lucaci, un acvarist cu experiență. I-am solicitat ajutorul deoarece astăzi vreau să discutăm despre noile lămpi de la Denerle, iar el este unul dintre cei care folosește de ceva vreme aceste lămpi și mă va interesa foarte mult impresia pe care o are. Înainte de a începe discuția cu el, aș vrea să trecem în revistă câteva informații generale. Am desfăcut această lampă, este o lampă de 30 de W. Nu o să insist foarte mult pe unboxing, ci o să vă prezint ceea ce este în cutie. Practic avem un transformator, este foarte solid, cablul care se conectează la rețea și, evident, un cablu destul de lung care îl are lampa. Și acum să trecem la lampă propriu-zisă. Pentru cei care doresc să monteze această lampă, e important să știe că există două picioare care sunt reglabile, practic făcând ca această lampă să fie folosită, să poată fi folosită la acvarii între 58 și 75 de centimetri. Practic, lampa are două rânduri de LED-uri, un rând cu lumină caldă și un rând cu lumină rece, din combinația celor două rezultând un alb neutru, un alb natural. LED-urile au o durată de viață foarte lungă. E important să știm că timpul pe care îl indică producătorul pentru aceste lămpi este de 80.000 de ore. Folosite 8 ore pe zi, rezultă numai puțin de 27 de ani. Din punct de vedere economic, mi se pare o afacere foarte bună, având în vedere că timp de 27 de ani, eu sper să aveți hobby-ul atât de îndelungat. Cum spuneam, 27 de ani fără mentenanță, fără să schimbăm tuburi, e într-adevăr o afacere foarte bună. Să vorbim puțin și despre corp. Lampa este făcută dintr-un material, cred că este aluminiu, foarte solid. Cred că e aproape imposibil să distrugi această lampă decât dacă dorești să o faci în mod intenționat. Oricum, cred că riscurile în caz de accidente neprevăzute sunt minime. De asemenea, are și un aspect plăcut, este foarte bine finisată și cred că poate sta cu mândrie pe acvariul oricărui pasionat de acest hobby. E important de spus că lampa, dacă va fi conectată la acest transformator, va merge la intensitate maximă. Indicele de redare al luminii este mai mare de 85, adică este practic superior luminilor clasice, mă refer aici la sursele incandescente, metal halide sau tuburile neone T8 sau T5. De ce cred că merită să folosești o astfel de lampă? Sigur, eu vă spun aceste lucruri în teorie pentru că nu sunt posesorul unei astfel de lămpi, ci doar cochetez cu ideea și încerc să mă informez cât mai bine înainte de a lua o decizie. În primul rând, e vorba de o durată de viață foarte mare, apoi e vorba de un consum de energie foarte redus. În principiu, o astfel de lampă consumă jumătate din energia electrică pe care o consumă o lampă clasică cu T5. Este solidă, este foarte ușor de folosit pe acvariu, practic în cazul mentenanței pur și simplu se împinge lampa și se creează loc pentru ca utilizatorul să poată curăța sticla și să poată tunde plantele sau, depinde sigur dacă e un acvariu plantat sau nu, pentru a face mentenanța în acvariu într-un cuvânt. De asemenea, aș zice că unul din avantajele pe care le mai are lampa este aspectul luminii. Este o lumină sub care plantele se văd așa cum sunt ele în realitate. Este o lumină sub care viețuitoarele arată bine. Practic e o culoare care s-ar vedea și dacă am folosit lumina zilei.
În continuare îl rog pe colegul nostru Alin Lucaci, care știu că are această lampă de o vreme, să ne spună care sunt impresiile lui. Alin, în calitate de om care cochetez cu ideea de a cumpăra o astfel de lampă, aș vrea să te rog să ne spui cât mai multe informații, astfel încât pe baza vorbelor tale să pot lua o decizie corectă, evident, la fel și cei care ne urmăresc. În primul rând, vă mulțumesc foarte frumos pentru invitație. Sunt foarte mândru că pot să vorbesc despre acest produs. Sunt foarte încântat de produsul pe care l-am achiziționat. N-am mai fost așa de încântat de când am achiziționat substratul ADA Amazonia, care de altfel și el este un produs foarte profesional. Ce aș putea să vă spun? Am fost determinat să achiziționez acest produs tocmai din cauza faptului că are o durată de viață așa de lungă. Mai exact, cum ai făcut și tu calculul mai devreme, 27 de ani în care nu va mai trebui să schimb neoanele, voi avea același spectru de lumină stabil, deci practic nu mai jonglăm cu lumina și le oferim plantelor din acvariu același spectru, se pot obișnui și își pot crea un metabolism pe baza acestui spectru. Și nu în ultimul rând, pentru că Denerle este un nume la nivel mondial. Spune-mi de când ai această lampă? Păi eu o folosesc de cam o lună de zile. Înainte de această lampă am folosit o lampă cu neoane T5. Erau practic două neoane de 24 de W și acum folosesc o astfel de lampă de 24 de W doar. Deci practic am făcut o economie de 20 de W și la... De 24, da. De Adică, 24 practic de ai W. scăzut consumul la jumătate. Exact, am scăzut și consumul la energia electrică. Sigur, un aspect deloc de neglijat, însă probabil că și pe mine, ca și pe ceilalți, ne interesează mai mult reacția plantelor și reacția acvariului la această lumină. În primul rând, ochiometric, când am desfăcut această lampă, înainte să o montez pe acvariu, am pus-o în priză, m-am uitat la ea și mi-am dat seama că proiectează lumina foarte puternic. Dacă tuburile de neon practic emit lumină 360 de grade, aceste LED-uri practic proiectează lumina exact pe suprafața plantei. Și mi-am dat seama că dacă foloseam înainte un program de iluminare de 8 ore cu tuburile T5, cu această lampă practic am redus durata de iluminare la doar 6 ore pe zi. Excelent! Cum se simt plantele? Plantele se simt foarte bine, în sensul că am plante care mergeau, haideți să zic, normal înainte. Și de ce spun normal? Pentru că de când am această lampă, practic, zilnic văd cum ele cresc. Și aici aș da un exemplu pe Alternantera Reinecii Mini. E o plantă mai mică, dar în fiecare zi, practic, văd evoluția ei și văd că s-a înălțat. Deci, practic, viteza de creștere a plantelor este accelerată. Mult mai accentuată. Sigur, viteza e un lucru destul de important, dar ne interesează și aspectul plantelor. Adică, sigur, există cazuri în care plantele cresc mai repede, dar nu mai arată la fel de bine sau, știu eu, au alte minusuri. Cred că aici aș putea să vorbesc cel mai bine despre distanța internodală, care este practic mai mică. Da, și despre mărimea frunzelor și a culorilor. Nu știu dacă din cauza spectrului lămpii și a ochiului sau din cauza efectivă a sănătății plantelor pe care le-am observat la frunzele noi, dar practic se vede o culoare mult mai plăcută. Adică verdele este un verde crud, un verde frumos, iar roșul, dacă e să vorbim din nou de Alternantera Reinecii Mini, este un roșu intens, un roșu rubiniu. Este o culoare foarte plăcută. Îți mulțumesc foarte mult. Mai am o ultimă întrebare și anume te întreb dacă în calitate de prieten și coleg care ne cunoaștem de atâția ani, mi-ai recomanda să cumpăr o astfel de lampă sau nu? Recomand în primul rând oricui să se bazeze pe produse profesionale, pentru că lucrurile vor merge clar mult mai bine dacă folosiți produse profesionale. Și în al doilea rând, sunt foarte mulțumit de această lampă și prin prisma faptului că am avut o mică problemă cu algele în trecut. Am început să utilizez această lampă și practic am observat că algele au început să se oprească din creștere, practic și ritmul de creștere al plantelor fiind mai accelerat, nu mai există nutrienți disponibili pentru dezvoltarea algelor. Am început practic să curăț decorurile și să tai frunzele vechi care aveau alge și am observat că nu s-a mai făcut. În afară de niște alge verzi, green spot pe sticla acvariului, nu mai am probleme cu
alga aceea neagră pe care o aveam înainte, n-am reușit să o identific, nu este BBA, este o algă totuși mai ciudățică, dar cert e că am reușit să scap de ea. Am curățat decorurile și acum efectiv nu se mai face. Decorurile au rămas perfect curate. Îți mulțumesc foarte mult pentru... Cu deosebită plăcere, sper să o achiziționez și sper că și cei care o vor achiziționa vor fi mulțumiți de ea. La finalul acestui filmuleț aș vrea să menționez două accesorii care pot fi cumpărate ulterior. Este vorba despre un controller care permite atât reglarea duratei de iluminare, cât și simularea răsăritului și crearea unui program cu intensitate variabilă. Nu vreau să intru în detalii, este foarte complex și probabil că va face subiectul unui alt film. Al doilea accesoriu, care de asemenea mi se pare foarte interesant, este kitul de suspendare, care permite prinderea lămpii de tavan și practic se poate varia intensitatea luminoasă în funcție de distanța dintre lampă și suprafața apei. Poate nu ar fi rău să menționăm și faptul că puteți cumpăra această lampă de pe magazinul nevertebrate.ro sau de pe shop.acvariu.ro. Vă mulțumesc că ați urmărit acest film și sper ca informațiile pe care le-am împărtășit cu voi, atât eu cât și Alin, să vă fie cât mai utile.